Iată! Iar răcorită? Ne-a băgat și cocirlă. Asta e mașină de Buzău. E cine e la fă? Ce la ce l-a pocit? Cine e ăsta fă? Eu, tu și tu ce ai făcut, fă? Bă, că e caldă, nu mai e rece. Ne-a făcut balaurii, de așa. Hai, Petre, ia! Adinu! Eu te și pe Costel. Ce-a făcut lui Costel? Ce-a făcut lui Costel? Aleu! De unde i-a băgat, mă? În gârlă i-a băgat? Doamne, vreau să ne fac un post. Deci fii dă-mă cu aia. Bă, Bodo, ia vină, bă. Bă, tu când ai apărut, bă, aici? Ai văzut că bă, a fost cu păture cu ei, bă, când a urcat cu remorca. De la mai, Te urcă cu remorca. Ce frumos ești, băi! Bă! dați bicicletele la gardului și haideți în curte. Hai să mâncați și voi. Ceva, o apă, un suc. O sarma, o sarma, o piftie, o brânză, o salată. Mai lucrați. Tu, Patri, ai tăiat porumbul din spate, ai adus secerul, dar tăiat la șacalul. Ai adus... nu, tu ai adus, te-ai adus acasă, ai adus secerul. Aoleu!